Ei de râs. Penibil, bă. Eu și auto. Și oameni trăim. Tu ești penibil. Panorama, rău. Dar nu m-aș așteptam din partea. Penibil ești tu. Trebuia eu să te lăsați să răgă. Stai liniștit. Da, da, eram foarte... Mă distram. Nici de bun. Și azi trebuie să mulțumesc. A, da, îți mulțumesc că m-ai lăsat să te cunosc. Ai avut ocazia. Da, îți mulțumesc că m-ai lăsat să te cunosc. Păi m-ai cunoscut. Nu, să cunosc. M-ai cunoscut. M-ai cunoscut și când ai ieșit. Și ce zero barat de om ești. Atât. Bă, tot tu ai venit la mine, mă, plângând. Da, cer scuze, ți-am demonstrat. Tot tu ai venit plângând la mine. Nu eu am venit la tine, ți-am demonstrat că nu sunt fals. Ți-am demonstrat că tot ceea ce ți-am spus este adevărat. Da. Dar n-a spus Robert. El în direct că el nu jignește nicio eu. Mamă și n-a jignit nicio mamă. Nu dai seama ce vorbești? Nici n-a jignit o mamă. Nu i-am spus nimic, nu spun cum spui tu, că nu înțelegi vorbit de la română. Că își roade unghiile și chestii din astea. Păi și multe altele, și multe altele care le-ai spus, cred că și nu s-au auzit sau nu se știe. Cu tine în competiție. Te jignești. Poftim. Ai luat și tu glumele lui Laurențiu, mă bucur că ai și căpătat. Și totuși am un respect că nu te jignezi despre maică. Ai căpătat și tu ceva de la Laurențiu. Asta e de la mine. Mai stai pe lângă el, mai e din pățat. Nu, păi Laurențiu era... Mai e din pățat. Nu mă, Laurențiu era el supozitorul, acum ai devenit tu. Stai niște. Ești nu vreau. Plus, hai să dau una nouă, să mai înveți tu ceva. Cu aripioare tu ești. Hai că-l fac să plângă și nu vreau. Păi, mă iau și eu după voi. Am învățat și ceva după voi. Măcar eu nu fac, eu spun. Eu nu mă duc, domnule, camera de confesiune, nu mă duc, n-am ce căutai acolo, spun tot în față. Lasă, să vorbea, stai. Și ai fugit de 12 ori, acum ai fost. Păi da. Nici azi nu stați. Am fost tot despre tine. Păi la ce ai făcut? Asta e caracterul tău. Păi da. Ai făcut-o cu scop. Îți place cum spui în față, așa? N-ai mai văzut așa. Robert. Te-am fraierit. Ce bine îmi pare că ce ai luat țeapă, o să-ți spun melodia aia la sfârșit. Ți-a plăcut, eh? Nu, s-ar simți prea bine să-i dedic o melodie, stai liniștit. S-ar simți important. Păi da. Ca să dedici o melodie trebuie să dai bani, trebuie să ai, nu. Și cum tu n-ai? Și acum cum o să dedici? Am, nu am, vezi, asta e treaba mea. Dar cred că te-am îmbrăcat la început. Am pus o firmă pe tine. Stai liniștit. Tu pe mine! N-ai avut jaca de 350 de euro, cred că nici în viața ta. Și nici nu o să-ți mai iei. Nici nu o să-ți iei vreodată. 350 de euro în capul tău. Nici nu o să-ți iei vreodată. 350 de euro în capul tău. O geacă și o pereche de blugi ai venit. Atât. Numai o geacă și o pereche de blugi. Fac 600 de euro care ți-am dat. Și uite acolo, și o geacă de 600 de euro. De la ca să te intereseze. De la gunoi, cred că. Da. Sau de la hai măi, de ăsta. Ți-ai luat. De la păi de la ce au dat ăștia și ții. Hai, Robert. Noroc că tot am pus o firmă pe tine, că altfel e repa. Păi da, nu trebuia să faci ceva bun în viața asta. Păi, și atunci, nu te mai dă mare. Hai. Eu știi care a fost prostia? Știi că eram certat cu Robert și m-am reîmpăcat și cu toată lumea. Dar știi care a fost vrăjeala? Susținătorii mei mi-au spus în felul următor, mi-au trimis mesaj și mi-au spus încearcă să fii prieten cu toată lumea, încearcă să... Știi, n-ai detașat cum. Așa, nu există. Am văzut că nu există. Nu ai cum. Ce poți să-i ceri? Un om violent, un bețâl, ce poți să-i ceri? S-o dovedit aici, dar el cu noi nu poate să dovedească nimic. Și atunci au început să... Las. Doamne, ferește, trebuie că nu am venit. Și am avut noroc că i-a tras atenția și cred că să nu mai bea și asta, că dacă nu era acum ravagii pe aici. Doamne, auzi, dar nu m-au mințit că eu fost așa că am dansat eu cu Ana. Lasă-l să vorbească. S-ar fi luat de tine, dar nu știa cum. Mireasă pentru fiul meu. Cred că la grupa mijlocie, la grădiniță, dacă ne ducem, mai vedem, dar nu știu dacă mai sunt astăzi. Că eu am geacă mai scumpă decât a ta, că tu ai mai mult bruși ca mine, da, dar eu am mai multe haine decât tine. Păi, ce sase? Câți ani aveți? 30? 30 și 27? 15, m-am tuns. 15. Oricum, eu nu înțeleg cum de s-a ajuns de la conflictul dintre Robert și Denisa pe de o parte și doamna Iuliana pe de altă parte, cum s-a ajuns la conflictul ăsta dintre voi doi, care se pare că durează de când ne știm. Lumea și pământul. Andrei...